Bună tuturor, eu sunt Kitty White Blue și... Deșteaptă-te, române! Pleacă, pleacă! Hai pe acolo! Yeah! Poate mă apare în video! I can fly! You believe you can fly! Cucubau! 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 Hai, serios! Oops! Hai, fly! Fly! Și am revenit. Du-te! Nu! Du-te, nu! Du-te, nu! Du-te, nu! You believe you can shoot up! It's crazy, very, very crazy. You are fucking piece of shit crazy. Bumti, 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 bum. Bumti, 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 bumti. Ce? Eu merg să mă șterg de aici de cerneală că... Și pune la cameră. Așa, eu sunt Patricia și... Am 10 ani jumate, fiți atenți, jumate, așa și... Am zis, chiar acum am zis, așa și a început eu. Așa și... Bumți, bumți, bumți. Bun, să mă văd în selfie, dă-te dracu. Dar stai că vreau să văd. Cra, ești tu. Ia uite. E banul ăla-i coșul. Cra, fix în gura ta. A ta, fă. A ta, fă, nebună. Dar nu. A ta. Ba nu. Nu-i mai înjura pe abonații mei, nesimțit-o. Au. Nu eu. Da, nu vă supărați, vă rog. Ia vă jură. Ce faci? Elo. Stai așa. Elo. Ole. Bine, așa se vede invers acum, dar în video o să se vadă bine. Ciu-ciu. Cucu. O să cenzurez partea asta și o să fie ok. Upsi, bum. Upsi. Nu eu. Nu tu. Nu, dar Pati. Ați văzut-o, nu? Scrieți în comentarii. I-au arătat. Badi. Cra. Te-am lovit în cuc. Nu e adevărat. Ia, dă-te un pic de acolo. Am dat cu capul în geam. Cra. Stai, asta o să dau cu slow. Dă-te un pic. Adică și eu să dau așa? Ok. Și eu fac asta? Au! Bravo! E minunat! It's fantastic!
fantastic. Ok, deci cam atât și cu acest video pentru că am filmat deja 5 minute, ba da, taci. Shut up. Bine, cam atât și cu acest video. Vă mulțumesc că l-ați vizionat și noi ne vedem data viitoare. Cu adevărat am încheiat video. Da.